Și bine am găsit, eu sunt Tedold. Bine am găsit la un nou episod de Paul. Haideți să jucăm. M-am strâns eu bani. Jucăm și noi pe 2000 sau pe 1000. Așa. Să are mai multă viteză. Una am băgat. Una contează, să bagi că tot pe tine te dă. Nu, dacă aș putea să dau acolo și pot. Bun. Să bag. Mia mea oare nouă. Mia mea oare nouă. Pe bune? Cam nici nu s-a ok, nu am făcut aici. Cam nimica. Wow, mai încet. Nu cred dacă dă. Oh. La ce tacare el. Ia, uite-mă. Prea încet. Și nici n-a dat. Și să ducă aici, când așa. Nu are unde să dea. Da. Fuck you. What? Haide mă, nu mai dai. Stai să scriem, Sunt în engleză. Da, nu are nimic pentru noi. Ce-a aflat pe foc. Să ducă cam acolo. Și da. Oh, what? Am băgat din greșeală piradă. Și bagă pe aia. Mă bate. N-are mai să mai dea. Gata. M-am băgat una, deci e foarte bine.
Să încercăm să o băgăm pe ea. Am dat prea încet. Nu avem viteză. O să încheiem aici episodul ăsta. M-a bătut, sigur o să mă bată, pentru că m-a iubit. Eu am fost Edol, pa, pa!